Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Așa cum v-am promis, astăzi vreau să vă vorbesc despre iubirea de sine. La început vom clarifica ce înseamnă iubirea de sine și felul în care o percepe fiecare dintre noi. În al doilea rând, cum putem determina dacă avem sau nu avem iubire de sine reală, da? Dacă avem iubire față de noi înșine sau nu. Și în al treilea rând, cum să facem să căpătăm această iubire de sine. Pentru că marea majoritate a celor care vor da click pe acest material este să descopere cum să capete iubire de sine, da? Dar, cel mai important pentru mine, mai important decât definiția pe care aș putea să o dau pentru această expresie, este să înțelegem foarte clar ce înseamnă expresia și cum o percepe fiecare. De ce doresc să aduc aceste lămuriri? Pentru că, spuneam eu, cuvântul reprezintă un simbol al unei senzații care este percepută în corpul nostru pe mai multe niveluri, pe niveluri multiple, dar care diferă de la om la om, de la specie la specie și de la regn la regn, da? Astfel, spuneam eu, un măr nu poate să trezească în interiorul cuiva aceleași senzații ca seamănul său. Pentru mine, mărul verde, spre exemplu, reprezintă simbolul strepezirii dinților. Eu când văd un măr, mă sperii un pic, da? Pentru altcineva care este vegan și pentru care mărul reprezintă o sursă de vitalitate de hrană, mărul îi creează senzație de bucurie care îi scaldă întreg corpul. Deja papilele sale gustative se stimulează și glandele sale salivare produc în exces. Așa că două persoane nu se uită la măr cu aceiași ochi. Îl numesc ca fiind măr, că este fructul care crește în copacul, în pomul respectiv, etc., dar senzațiile care se trezesc în interiorul fiecăruia sunt diferite. Ei bine, la fel și această expresie, care este compusă din două cuvinte pe care le voi analiza în minutele următoare, poate crea sau poate trezi sentimente diferite în fiecare om care ascultă acest mesaj. De aceea este bine să le clarificăm. Așa că voi lua în calcul cele două elemente componente ale expresiei iubirea de sine și anume iubirea de sine. Ei, mai întâi, ca să descoperim cum să avem iubire de sine, este important să definim ce înseamnă iubirea pentru fiecare în parte. Pentru unul, iubirea înseamnă cuvinte de afirmație. Pentru unul, iubirea înseamnă o îmbrățișare, o manifestare de tandrețe fizică. Pentru altul, iubirea înseamnă sex. Pentru cineva, iubirea înseamnă înțelegere dincolo de orice formă de etică și morală. Trebuie să mă înțelegi indiferent că eu am făcut un rău în această lume. Își dorește ca partenerul său să fie înțelegător dincolo de orice criteriu de morală, da? Altcineva își dorește, spre exemplu, înțelege prin iubire sacrificiul de sine. Mă las pe mine și mă sacrific pentru copiii mei și pentru familia mea. Altcineva înțelege prin iubire, dimpotrivă, demnitatea celui din față, integritatea sa, suveranitatea sa. Îl iubește pentru că este integru, pentru că nu face absolut niciun compromis. Altcineva înțelege prin iubire faptul că nu mănâncă bătaie, da? Deci e atât de simplu. Dacă nu mă bate, înseamnă că este love, da? Pe oricine care nu mă bate este iubire. Fiecare în funcție de experiența, trecutul său, de trăirile sale anterioare. Iar acest concept despre cum percepem iubirea variază în timp, așa că este bine din când în când să vă întrebați ce înseamnă pentru mine iubirea acum. Pentru că toate aceste amănunte pe care le-am declarat mai devreme reprezintă subdiviziuni ale iubirii agape, iubirea totală, iubirea de Dumnezeu. Fiecare percepe iubirea într-un crâmpei al său, dar un crâmpei de iubire nu reprezintă niciodată iubirea reală, iubirea adevărată. Unele iubiri sunt bazate pe nevoi, dacă Cutărescu îmi satisface nevoia, îl iubesc, dacă Cutărescu nu îmi face nu știu ce rău, atunci îl iubesc, dacă Cutărescu îmi oferă ce-mi doresc, atunci îl iubesc, da? Și avem această codependență, da? Iubirea este percepută ca o relație de codependență cu celălalt. Spuneam eu că iubirea ca sentiment se modifică în timp. Dacă cineva mi-a satisfăcut iubirea pe care eu o percepeam ca o cutie de bomboane cu ciocolată și un buchet de flori, ok, acum pentru că le am aceste obiecte,
Pentru mine iubirea s-a transformat un pic. De acum înainte, după ce mi-a oferit bomboane și flori, am pretenția ca el să renunțe la vechile sale obiceiuri. Vreau să nu se mai întâlnească cu alte femei. Asta este noua formă în care eu percep iubirea. Celălalt trebuie să demonstreze practic sacrificiu de sine. După ce acesta îmi jură credință și fidelitate la starea civilă, am încasat bomboanele și florile, am încasat și fidelitatea, ca cec, ca unealtă de schimb. Acum pentru mine iubirea s-a transformat. De acum înainte vreau să știe să-mi cumpere cartofii potriviți de la piață. Și până nu-mi cumpără mie cartofii potriviți de la piață exact așa cum îi vreau eu, fără găuri, fără bube, eu cred că acela nu mă mai iubește. Deci nu mă iubești, nu m-ai ascultat, n-ai fost atent la lista de cumpărături pe care ți-am dat-o. Deci iubirea a evoluat. Acum am o altă formă de iubire. Trece dragostea peste noi și trece și tinerețea și la un moment dat se duce și vâltoarea aceasta a sexualității și zic, Domnule, nu mă iubește dacă nu mă înțelege. Nu mă iubește dacă nu mă respectă. Nu mă iubește dacă nu stă cu mine mai mult acasă. Nu mă iubește dimpotrivă dacă nu mă scoate în mai multe vacanțe. Și tot timpul iubirea aceasta este într-o continuă evoluție, într-o continuă transformare. Ea trebuie întotdeauna verificată și constant să avem această interogare de sine, să spunem ce înseamnă iubirea pentru mine în acest moment. Și este aceasta o iubire la care eu tânjesc, sau este o iubire parțială, sau mă interesează o iubire mai mare. Și această iubire trebuie verificată constant. Și știu că o să vă mirați și o să spuneți, da, aia nu e iubire. Bine, nu fiți voi chiar filfizoni când este vorba de aceste amănunte, pentru că pe acest canal vor intra și oameni care nu înțeleg nici bazele, spre exemplu, acestor treziri spirituale sau conștientizări despre care vorbesc. Așa că este bine să le luăm de la bază spre vârf. Deci iubirea aceasta care este parțială și oamenii pe acest pământ percep iubirea parțială, pentru că de iubirea agape, despre care am vorbit într-un material mai vechi și pentru că nu fac reclamă altfel, o să vă propun acum să urmăriți iubirea agape, cred că se numește, sau iubirea ezoterică, am un material mai vechi, și veți vedea ce înseamnă iubirea agape. Iubirea agape este iubirea lui Dumnezeu, iar iubirea lui Dumnezeu este cea care este indivizibilă, da? Tot ceea ce poate fi divizat, perceput diferit, prin senzații diferite create în corpurile noastre în mod diferit, acestea reprezintă frânturi de iubire, da? Sau nici măcar nu este iubire, este o nevolnicie, o nevoie. Ei bine, iubirea poate fi percepută diferit și ea evoluează de-a lungul timpului și trebuie să ne verificăm constant ce înseamnă pentru mine iubirea în acest moment. Putem să evoluăm și să constatăm că trecem prin cele 3 stadii ale iubirii. Avem iubire fizică, iubire intelectuală, iubire emoțională și apoi iubire spirituală. La început, în tinerețile noastre, când suntem mai năbădăioși și nivelul hormonal este mai crescut, considerăm că iubirea reprezintă un sărut pătimaș, o îmbrățișare, sex, da? Apoi considerăm că sexul nu mai este primordial, ci că dovezile de afecțiune sau înțelegerea, faptul că eu am o idee, niște planuri, vreau să-mi deschid o firmă, vreau să cânt, vreau să pictez și partenerul meu aș vrea să mă susțină în toate aceste demersuri, înseamnă că este o iubire mai intelectuală. Vreau ca acela să înțeleagă mecanismele minții mele și nevoile mele intelectuale. Apoi trecem la iubirea afectivă, emoțională, pe care am inserat-o mai devreme fără să vreau. Când evoluăm, transcedem această iubire pătimașă sexuală din tinerețe și totul se transformă în respect, în înțelegere, în candoare, în empatie și așa mai departe. Iar unii dintre semenii noștri evoluează și spre iubirea agape, iubirea spirituală, iubirea de Dumnezeu. Deci am clarificat ce înseamnă iubirea și cât de variat poate fi percepută ea de fiecare dintre noi. Până acum am explicat în termeni generici, fiecare trebuie să-și extragă ce înseamnă pentru mine iubirea în acest moment, pentru a înțelege la ce se referă când vorbește despre această iubire de sine, iubire vindecătoare, pe care o propovăduiesc toți oamenii în sfera spiritualității și despre care se spune că ar tămădui cam orice boală, dar ar fi leacul universal. Acum că am clarificat ce este iubirea, haideți să vedem odată pentru totdeauna și ce înseamnă acest sine, care reprezintă pentru mine cea mai importantă parte a acestei prezentări. În acest
domeniu vast al spiritualității, al tuturor acestor citate înțelepte care se plimbă de colo-colo, fără atașarea unui text din partea celui care șeruiește mesajul, face ca orice citat din acesta despre iubirea de sine să fie înțeles alandala de fiecare. Și omul care este egotic, egoist, va înțelege prin iubirea de sine că ar trebui să se iubească mai mult pe el însuși și să-i dea dracului pe toți semenii săi. Altul care probabil este un om delăsător, își preferă întotdeauna sfera de confort și nu își depășește niciodată limitele, va spune: iubirea de sine înseamnă să mă iubesc așa cum sunt, gras, bolnav și bubos, și n-am să fac niciun efort, indiferent cât se zbat prietenii și apropiații mei, să-mi facă viața mai bună. Sau sunt cheltuitor și asta este, mă accept așa cum sunt, prin urmare am iubire de sine. Da? Și iată, este înțeleasă total greșit, pentru că trebuie explicat odată pentru totdeauna la ce se referă acest sine, să înțelegem de ce oameni precum cei spirituali iluminați consideră că iubirea de sine este dracul pe pământ și de ce oamenii care sunt în nivel egotic consideră că iubirea de sine este epitomul cunoașterii, da? Este vârful gloriei și nirvanei și iluminării și trezirii spirituale. Haideți să vedem de ce. Pentru a putea să intrăm în acest sine, vreau să clarific mai întâi încă un lucru important pe care îl puteți regăsi în nivelurile de percepție, cele 3 niveluri de percepție, un alt material mai vechi de-al meu, și să vă arăt cum putem să percepem acest sine prin prisma nivelului de percepție pe care ne aflăm. Și desenez aici, doar ca să exemplific această piramidă, spuneam eu că există 3 niveluri de percepție, nivelul 3, nivelul 2, nivelul 1. La nivelul 3 de percepție spuneam eu că este gradul maxim de divizare pe care îl poate avea cineva. Adică te percepi pe tine doar la nivel corporal, fizic, da? Carnal. Tu nu știi că ai și o sorginte divină, nu știi că ai și o componentă psihologică, nu știi și că ai o componentă emoțională, nu știi cum funcționează mecanismele chimice din interiorul corpului tău, ci pur și simplu consider că existența ta se rezumă la tot ceea ce poți percepe prin cele 5 simțuri pe care le ai. Așa că acest individ aflat pe a treia treaptă, pe al treilea nivel de percepție, este cel constrâns de stricta supraviețuire. Este cel care merge la birou, muncește ca să câștige un salariu din care să-și pună niște economii, să-și construiască o casă, să-și cumpere o mașină, să aibă o viață mai bună împreună cu familia și copiii săi și din când în când să plece într-o vacanță în străinătate. Da? Deci este această existență în care consideră că Marele Dumnezeu, în cazna sa universală de a crea prin geneză toate planetele și cosmosul, a spus: omului îi se cuvine doar această viață de furnică, da? De a face toate aceste lucruri pe un culoar îngust. Ei bine, acesta este al treilea nivel de percepție, nivelul pe care oamenii trăiesc inconștienți. Da? Aici omul este complet inconștient de celelalte dimensiuni în care trăiește și se vede doar în sfera fizică materială. Pe al doilea nivel de percepție sunt oamenii care încep să ridice capul din țărână și să spună: dom'le, mai trebuie să fie ceva la această viață decât pura mea existență materială, decât plata facturilor, decât agonisirea hranei, etc. Acesta începe să creeze ceva, este cel care creează, este cel care se preocupă de știință, este cel care se preocupă de a inventa ceva, de a descoperi ceva. Sunt cei care sunt mai mult în sfera conceptuală, în sfera eterică, sunt oamenii care se conectează la concepte înalte, da? Nu mai sunt doar pe carne și pe fizic, pe structura lor fizică. Ei descoperă că există aceste lucruri în afara noastră care sunt mult mai puternice, mult mai vaste și pe care încearcă deocamdată să le înțeleagă. Aici sunt oamenii care sunt pasionați de astrologie, care sunt pasionați de tarot, care consideră că există forțe mai puternice decât ei în afara lor, da? Deci aici este nivelul tuturor acelor învățători care propovăduiesc tot felul de tehnici, unelte, ustensile, mecanisme, cu aportul a ceva extern, cu aportul unui mediator extern, cu aportul unui personaj extern care să te ajute să evoluezi spiritual. Da? Și aici sunt parțial conștienți.
Pe ultimul nivel sunt oamenii care au transces aceste etape. S-au ridicat deasupra existenței lor materiale, s-au ridicat deasupra conceptelor și au descoperit izvorul, au descoperit sursa. Este locul din care izvorăște totul. Acesta, la nivel psihologic, înțelege că tot ceea ce vede în exteriorul său este o proiecție a stării sale din momentul respectiv, din aici și acum, și înțelege că sursa tuturor lucrurilor este Dumnezeu. Prin urmare, nu mai observă absolut nicio divizare. Consideră că totul este în Dumnezeu, fie că este bun, fie că este rău. Și vede cele două componente, binele și răul, ca fiind două jumătăți necesare ale aceluiași întreg. Le vede ca fiind contrastul necesar pentru a putea percepe lumea materială. Da? Și aici se află adevărații devotați, sau aș putea să spun că sunt cei care sunt conștienți total, dar evit acest termen și voi spune că aici se află cei cu adevărat treziți. Acum o să vă mirați și o să spuneți, ai ajuns la minutul 16 și tot nu știu ce este iubirea de sine. Aveți răbdare, pentru că ea trebuie înțeleasă cu adevărat pentru a elimina odată pentru totdeauna tot acel grup de oameni care consideră iubirea de sine un act egoist și este un act egoist pentru acela care o folosește în scopurile nivelului 3 și 2, da? Cine este sinele? Da? Pentru că am vorbit despre iubire, ea este percepută diferit de fiecare. Cine este sinele, ținând cont de această piramidă a percepției umane, da? Cum percepem noi această realitate? Păi, sinele este un întreg. Omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Prin urmare a fost creat perfect, prin urmare a fost creat desăvârșit, prin urmare nu îi lipsește absolut nimic, prin urmare nimic din el nu este defect, nimic din el nu are nevoie de ceva din exterior pentru a se simți completat. Prin urmare, acest sine nu are nevoie de iubirea celuilalt pentru a se perfecta, așa cum spuneam eu că percepe omul iubirea într-un mod nevolnic, este o nevoie. Tu trebuie să-mi satisfaci mie o nevoie ca eu să mă simt iubit. Eu trebuie să satisfac ție o nevoie ca să mă simt împlinit, etc. Da? Acesta este întregul. Dar spuneam eu că odată ce ne descindem în această lume ca spirit perfect desăvârșit după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, ne intersectăm cu familia noastră, părinții noștri, tutorii noștri, cei care ne cresc, care ne spun că anumite lucruri pe care noi le facem sunt bune, anumite lucruri pe care noi le facem sunt rele. Și dezvoltăm la exterior această mască socială. Păstrăm ceea ce este bun din noi și frumos și acceptat pentru a primi mai multă acceptare și validare din partea semenilor noștri. Astfel, suferim în interiorul nostru un soi de diviziune. Ne divizăm în noi înșine. Păstrez la exterior această față bună a mea, toate lucrurile pe care le fac bine. Iată, mami, sunt ascultătoare. Iată că n-am bătut mingea decât în curte, n-am mai bătut-o în casă. Uite, mami, că sunt cu minte și m-am pieptănat, dar când mami nu este acasă, umblu cu părul vâlvoi. Uite, tati, am luat nota 10, dar când iau un 4, ascund carnetul de note ca tati să nu vadă, etc. Și păstrăm această mască socială care nu e nimic altceva decât persona. Așa o numește Carl Jung, cei care mă urmăresc de mai mult timp pe acest canal știu despre ce vorbesc. Păstrăm masca socială, este fața noastră de scos în lume. Da? Eu în casă stau pătată pe haine și murdară și cu pantalonii largi la fund și când ies afară din casă îmi pun niște blugi, mă machez, mă pieptăn, mă dau cu ruj și vorbesc civilizat din vârful buzelor cu vecinii cu care mă intersectez. Da? Aceasta este persoana, este ceea ce prezentăm celorlalți ca ei să ne iubească, să ne respecte, să ne ofere toate acele lucruri pe care noi le-am considerat bune de la semenii noștri. Odată ce avem persona, înseamnă că lăsăm în afară o altă parte din identitatea noastră și această parte pe care o lăsăm în afară este umbra. Pentru cei interesați am material despre proiecții și despre umbră, da? Partea noastră de umbră sau exorcizarea și legiunile de demoni, dacă sunteți interesați să descoperiți partea asta de umbră. Iar aici avem toate lucrurile tenebroase pe care nu mai vrem să le arătăm celorlalți pentru că ne-au certat. Faptul că suntem neîndemânatici,
și scăpăm adesea paharele de sticlă pe care le ținem în mână. Când mergem afară nu mai întindem mâna după nicio băutură sau ne luăm tot timpul o cafea pentru că ceașca are o toartă și pot să o susțin mai bine, dar acasă fac numai cioburi peste tot pe unde pun mâna pe câte un obiect de sticlă, da? Și aceste lucruri le păstrez în sertarul meu secret, în sertarul meu ascuns, unde nu mă vede nimeni. Această umbră, nu mai are sens să intru în detalii, da? Umbra poate fi mai închisă sau mai deschisă. Este o umbră pe care o arătăm membrilor familiei noastre în casă, dar este o umbră pe care nu îndrăznim să ne o arătăm nici nouă însăne. Într-un fel se poartă, spre exemplu, o fată cu fratele său când îi fură hanoracele și tricourile și se încalță cu adidașii lui și se bat și își fac tot felul de castane prin cap. Și în alt fel se poartă fata când iese afară și descoperă un băiat care îi place. Își face părul cu bucle, își țuguie buzele, stă picior peste picior, vorbește cu atenție și frate-sul când trece pe lângă ea îl pufnește râsul pentru că știe ce grobian avea acasă, știe cum își stoarce soră sacoșurile în oglinda de la baie. Da? Este exact această diferență de atitudine pe care o avem fiecare dintre noi. Una arătăm lumii, alta suntem acasă. Și există și o umbră care este mai tenebroasă, de care ne temem și noi să o descoperim. Adesea aceasta se manifestă în dormitor, se manifestă în obiceiurile acestea ciudate pe care fiecare le are când este singur în intimitatea casei sale, fără să aibă niciun observator extern în afară de el însuși. Da? Când toată lumea se îndreaptă spre pornografie, spre tot felul de lucruri din acestea dubioase pe care nu le-ar face de față cu altcineva. Ei bine, ne rezumăm la doar două, nu intrăm în detalii. Ne rezumăm la persona și la umbră. Deci, practic, ce este sinele din această iubire de sine? Sinele reprezintă acest tot. Și o să vă arăt și o să vă demonstrez că mulți dintre cei care mă urmăresc n-au știut ce înseamnă cu adevărat iubirea de sine sau au pretins că știu și nu era ce trebuie, da? Și este bine mai întâi să descoperim ce nu știam pentru a învăța ce este bine, dar mai întâi trebuie să treci printr-un proces de dezvățare ca să poți să înveți și să asimilezi o informație în mod corect. Cum bine spunea instructorul meu auto atunci când m-a învățat să conduc prin Constanța, mi-a spus că preferă pe cineva care nu a mai condus un autoturism înainte decât pe cineva care a fost învățat de un unchi sau de tatăl său acasă, pentru că mai întâi trebuia să îl dezvețe pe acela de felul în care a condus pe la țară, prin bătătură, pe unde Dumnezeu o fi condus, și apoi să-l învețe în așa manieră încât să ia carnetul. Pentru că una e când conduci ca șofer și mai lași mașina să se rostogolească atunci când vezi semnul stop, alta e când trebuie să te oprești la stop pentru că instructorul, cel care îți dă punctajul pentru a trece, pentru a lua carnetul, te va sancționa dacă tu ai depășit acel semn. Da? Deci este important să te dezveți de ceea ce știai greșit pentru a învăța corect încă o dată. Așa că sinele reprezintă totul. Dar noi avem două percepții despre acest sine. Fie este persoana, fie este umbra. Mai rar cineva care trăiește în umbră, dar percepem doar jumătăți din acest sine. Și apoi umblă prin lume și spun: iubirea de sine, dacă mă iubesc pe mine însumi, atunci îmi voi vindeca rănile copilăriei. Dacă mă iubesc pe mine însumi, atunci voi salva lumea. Dacă mă iubesc pe mine însumi, atunci voi atinge nirvana. Da? Bullshit! Până atunci trebuie să definești ce înseamnă sinele tău și ce înseamnă acest mine însumi despre care tot vorbești. De ce piramida totuși de la început? Păi haideți să vă spun de ce. La nivelul 3 se află oamenii care trăiesc în deplină divizare. Acela nici măcar nu știe de noțiunea sinelui, știe doar că este această identitate socială și din identitatea socială vede doar ceea ce poate simți cu organele sale de simț. Da? Trăiește în divizare deplină. Pentru el, această realitate este eu și ceilalți. Da? Eu și semenii mei. Dacă aș avea loc, aș mai face desenele. Haideți să vedem dacă mi încape pe undeva. Deci, la nivelul 3 de percepție, îl am pe Gică. Și Gică spune: băi, eu trebuie să muncesc și trebuie să fiu în concurență cu colegii mei ca să iau casa aia de pe terenul cutare înaintea lui Sândel și să încep să o depășesc pe Lenuța pentru că Lenuța vrea să-mi fure mie jobul. Da? Ăsta îi vede pe toți ceilalți în afara sa. Deci el este într-un raport de separare cu semenii săi și aici îi are pe ceilalți.
Da? Este nivelul în care acesta trăiește divizarea fără să fie conștient că există un sine mai mare din care el face parte. Se vede, este ca și când ați fi la un spectacol de marionete și în loc să simți că tu ești și maestrul păpușar, dar și marioneta, tu crezi că ești doar păpușa care apare pe scenă. Nu vezi nici măcar spatele, nu vezi nici măcar acele frânghii de care ești ținut din spate, da? Deci ești avatarul, practic. Tu te consideri avatarul și dacă tu ești avatarul, toți ceilalți se află în afara ta, sunt excluși din tine. Acesta este nivelul 3 de percepție. Pe nivelul 2 de percepție, începi să devii parțial conștient. Și aici este o divizare foarte frumoasă și foarte interesantă, unde se află 80% din oamenii care vorbesc despre spiritualitate. E un procent cu care vin eu așa, dar vreau să spun că este peste 50% în orice caz. Ei percep că există un sine mai mare și știu că ei trăiesc într-o lume polară a binelui și a răului, că există o parte bună în noi și că există o parte rea în noi, da? Și acum există două categorii de oameni în această categorie a celor parțial conștienți. Este cel care, deși e conștient de întregul său sine, alege să trăiască doar pe vibe-uri pozitive, numai lumină și pace, sunt pe vibrații înalte, nu cobor niciodată printre mocirloși, nu mă afund niciodată printre râioși, eu vreau să-mi păstrez vibrațiile înalte, dar în intimitatea casei sale acesta își roade unghiile, moare de frustrare, este măcinat de invidie, are sentimente foarte nasoale, dar când iese în lume veți vedea că da, am fost la un curs foarte bun de Reiki și mă încarc pozitiv și sunt, nu, eu nu mai stau cu oameni din aceștia care sunt pe vibrație joasă, nu, deloc. Și mă întorc acasă și mă macină invidia, mă macină ura și rod unghiile, da? Și obrajii pe interior. Sunt niște oameni care s-au contrafăcut și care s-au amputat, da? Și au tăiat o jumătate din propria lor identitate, din propriul lor sine. Deci aici avem categoria, practic, categoria A și categoria B, veți vedea imediat. Deci categoria A începe să vadă, practic, ambii, de fapt, încep să vadă că acești oameni din realitatea sa reprezintă proiecțiile sale, dar primul din categoria A zice: pe acest individ îl plac, reprezintă proiecția mea pozitivă, pe acest individ îl urăsc, așa că stau departe de oamenii negativi, mă feresc de ei ca de moli, mă ca de bube, refuzând să vadă că și acesta este reflexia sa. Dar pe cine nu placem, îl păstrăm pe cel cu pozitiv și îl negăm pe cel cu negativ. Și asta înseamnă reprimare și negare. Și nu poți să spui că ai iubire de sine în faza în care jumătate din sinele tău este suprimat. Da? La categoria B, omul conștientizează la fel. Să-mi spuneți dacă este clar în comentarii, nu știu dacă se vede foarte clar, dar o să înțelegeți, da? Acesta înțelege că toți ceilalți reprezintă proiecțiile sale. Înțelege că în lume există oameni pozitivi și negativi care reflectă stările sale, da? Îl vede și pe cel cu plus și pe cel cu minus. Dar pentru că este un om mai delăsător și pentru că refuză să-și ridice statutul sau refuză să urmeze oamenii aceștia care sunt puternic aspiraționali, care îl influențează să crească, să se dezvolte, și pentru că zona lor de confort este mult mai puternică decât a depăși zona de confort, și asta înseamnă că stau mai mult pe sentimente de frică, da? Un om care refuză să iasă din ghiocul său, din limitările sale, să vadă un picuț în afară, este un om care trăiește în frică, este încapsulat, este ca o celulă de cancer care refuză să-și facă datoria. Datoria noastră pe acest pământ este să evoluăm. Către ce? Către a-L cunoaște pe Dumnezeu. Da?
acesta refuză și zice, lasă-i pe aia care au ajuns departe, bravo lor, lasă-l pe ăla care și-a transformat corpul în 60 de zile și a ajuns să aibă pătrățele. Treaba lui. Eu am iubire de sine, mă iubesc pe mine așa cum sunt și mai dă-i dracului pe ceilalți. Stau mai bine cu colacii ăștia, chiar dacă mi-au ieșit analizele nasol la medic, eu mă iubesc pe sine, doamne, eu mă accept așa cum sunt, că eu sunt grasă și frumoasă și nu știu ce, da? Și nu, vă rog frumos să nu luați personal. Dau exemple din acestea pentru că sunt oameni care refuză, spre exemplu, să se apuce de un tratament pe un stil de viață sănătos pentru că preferă comoditatea de a sta de a se complace într-un corp nesănătos. Apoi sunt ceilalți care nu vor să-și depășească limitele și să facă ceva mai bun cu viața lor. Las-o pe aia să facă ce vrea ea, că eu trăiesc foarte bine aici cum sunt, da? Nu am de niciunele, sunt nefericită, mă cert, dar asta este viața pe care eu mi-am ales-o, probabil că sufletul meu așa și-a ales, așa că nu voi face nimic. Acesta, practic, își îmbrățișează mai mult partea de umbră și neagă puterea pozitivității, își neagă propria putere, nu vede că ar putea să evolueze într-un mod pozitiv. Da? În ambele situații, aceștia își neagă jumătate din existență. Și ajungem la oamenii de pe nivelul 1, la oamenii treziți, să spunem, da? În care eu, de aici, înțeleg că X și Y, da? X și Y care se află în afara mea, pozitivi sau negativi, reprezintă, și aici este o oglindă, da? Reprezintă proiecția mea, reprezintă cine sunt eu în acest moment. Ceea ce simt eu că este negativ în celălalt este negativitatea pe care eu însumi mi-o aplic mie însumi în interiorul meu. Ceea ce văd pozitiv la celălalt este ceva de care eu sunt capabil să ating. Este stadiul de evoluție la care eu pot să ajung, da? Și văd, practic, realitatea ca pe o oglindă care îmi prezintă în fiecare moment cine sunt. Dacă am clarificat aceste aspecte, haideți acum să vedem ce înseamnă iubirea de sine pentru fiecare și mi-am făcut așa niște notițe ca să nu-mi pierd ideile. Deci, în primă fază, da, pentru cel care se află pe nivelul 3 de percepție, cel care consideră, care se gândește că el este doar acest corp fizic, ei bine, el trăiește în inconștiență, este în stadiul de divizare deplină, el nu îi vede pe ceilalți în nicio relație cu el însuși, așa că iubirea de sine nu există pentru el. Da? Dacă el nu are un sine care să-i fie clar în capul lui, nu există iubire de sine. Astfel, nu poate iubi cu adevărat pe nimeni. Pentru el, iubirea nu este altceva decât o nevoie. Da? Deci, practic, spune că iubește pe cineva, dar nu simte, de fapt, iubirea. Nu o gândește în mod sincer și ca emoție este o emoție egoistă. El are nevoie de ceva de la cineva și o translatează pe aceasta ca fiind iubire. Practic, el se rezumă mai mult la fizicalitatea oricărei manifestări de iubire, da? Mai mult este iubirea acestui corp. Mă atingi înseamnă că mă iubești, mă răsfeți, mă piepteni, îmi dai să mănânc, îmi faci toate poftele, înseamnă că este iubire, da? El consideră că este o nevoie. Și ca să fiu mai clară, este o nevoie în sensul în care dacă persoana care îți satisfăcea acea nevoie pleacă, tu ești disperat. Pentru că nu a existat nici când iubire de sine și nu a existat niciodată iubire de seamănul tău, da? L-ai considerat întotdeauna ca pe o vacă care îți furnizează ție laptele în fiecare dimineață, iar când vaca nu-ți mai dă laptele de dimineață, te înfurii. Când partenera ta sau persoana față de care tu consideri că manifesti iubire face lucrurile altfel decât le făcea de obicei și începi să-l urăști, înseamnă că n-a fost iubire de la bun început, da? Pentru că un om îl iubești sau nu îl iubești. Nu îl iubești pentru că îți dă, nu îl iubești pentru că face, nu îl iubești pentru că drege, etc. Îl iubești pentru că ăsta este sentimentul care s-a născut în tine. Dar în faza 3, spuneam eu, nu poți percepe iubire. Tu dacă nu te cunoști pe sine, pe tine însuți, cum să-l cunoști pe celălalt? Tu dacă nu știi ce înseamnă iubirea pentru tine însuți, dacă nu știi ce însemni tu
cine ești tu, cum poți să afli, cum poți să oferi celuilalt aceste daruri, da? La nivelul celor care sunt conștienți parțial, da? Aceștia aleg, spuneam eu că există două variante, unul alege doar persoana. Respinge practic răul, iar iubirea de sine este o mascaradă. De ce? Pentru că el se iubește pe sine însuși doar în raport cu ceilalți. Mă iubesc pe mine însumi doar când ies afară și mă duc la o terasă și vorbesc cu cele 3 prietene ale mele și spun: dragele mele, nu știu despre voi, dar eu am mai multă iubire de sine. Mă iubesc, mă duc, mă respect, merg la spa, mă duc la tratamente. Iar când mă întorc acasă și am niște sentimente din acestea nasoale, de invidie, de ciudă, de pismă, de ură, de prosteală, că poți să fii prost, poți să fii nătâng, și dacă nu te iubești pe tine însuți atunci când ți-a scăpat un porumbel pe gură, când ai călcat pe o broască, când ai râgâit, când ai făcut ceva care nu este demn de masca ta socială și începi să vorbești urât despre tine însuți, atunci înseamnă că nu ai iubire reală, da? Când te întorci acasă, de fapt, te judeci aspru, te pedepsești, spui: vai, dar de ce i-am spus aia, de ce n-am spus cealaltă, vai, m-a prins ăla cu părul deranjat. Tu te întorci acasă și te judeci. Deci iubirea față de tine însuți este parțială. Te-ai declarat la exterior ca fiind iubitor, dar nu o simțeai cu adevărat pentru întreaga ta ființă. Este o parte din tine pe care tu o detești. Te detești de dimineață când ai halenă, te detești de dimineață când umbli în hainele tale urâte de casă, te detești că nu poți să trăiești în condiții de lux cum fac alte femei celebre din această lume, da? Ai această parte din tine pe care încă o urăști, dar pe care o ții ascunsă. Și sunt aceste personaje care intră în această peșteră când au zilele lor nefaste și se afișează când sunt fericite la exterior, da? Dar nu arată cu adevărat iubire pentru întreaga lor identitate. Și a doua categorie din cei care sunt parțial treziți sunt cei care își aleg umbra sub falsa acceptare de sine, da? Ei spun: mă accept așa cum sunt, mă accept gras, mă accept că sunt pofticios, mă accept că sunt laș și așa mai departe. Aceștia practic își împiedică propria lor evoluție. Ei spun mereu: cine mă place așa cum sunt. Dar diferența între nivelele 3-2, da, și 1 este că aceștia se raportează întotdeauna la ceilalți. Ăsta simte iubire în relație cu ceilalți. Nivelul 2 simte iubire față de persoana și ură față de umbră în raport cu ceilalți. De ce? Pentru că judecă umbra prin prisma a ceea ce a văzut la exterior. Cum poți să urăști ceva din tine decât dacă l-ai comparat cu altcineva și spui: aia este întotdeauna perfectă, aia este întotdeauna strălucitoare, părul ei stă întotdeauna frumos. Tu te iubești pe tine doar atunci când mergi la salon, te iubești pe tine doar atunci când ți s-a coafat părul impecabil, dar atunci când nu-ți stă bine, te urăști, da? Ei bine, este tot timpul o competiție, o concurență, iar competiția sau orice formă de rivalitate presupune un rival extern, da? Cele două categorii anterioare, practic, se referă la iubire de sine în raport cu celălalt. Mă iubesc pe mine mai mult decât X sau mă iubesc pe mine însumi mai puțin decât X. Ești întotdeauna într-o competiție, într-o comparație. Dar nivelul 1, pentru că percepe totul ca fiind total, unitar, este conectat la sursă, este conectat la divinitate și vede polaritățile din lume, dar știe că nu este polaritatea din lume, știe că trăiește în non-dualitate, nu se va raporta la ceilalți într-un mod comparativ, competitiv sau de rivalitate de orice fel, da? Acesta îi va lua pe ceilalți ca pe un simbol al propriei sale stări. Cum spunea, nu știu ce, Ludovic al VI-lea, al IV-lea, spunea: statul sunt eu, realitatea sunt eu.
Asta este deviza după care merge omul care se află pe primul nivel de percepție printre cei treziți. El spune: așa cum îi văd pe ceilalți, asta este starea din interiorul meu. Ceilalți nu reprezintă decât o reflecție a stării mele interioare. Și nu înseamnă că Gigel și Maricica sunt starea mea interioară, ci felul în care eu îi percep. Gigel și Maricica, ei au plecat fericiți de acasă, pupându-se și ținându-se de mână. Între timp, pe stradă, Maricica calcă pe o piatră și ăla zice: dragă, nu vezi și tu pe unde mergi? Și taman atunci mă intersectez eu cu ei. Și trec și spun: Gigel și Maricica aveau un conflict. Gigel o dojenea pe Maricica, era supărat pe ea, iar Maricica era debusolată. Iată, nu are legătură cu cine sunt aceste personaje în realitate, ci are completă relevanță pentru mine felul în care eu îi percep. Eu am perceput-o pe Maricica debusolată pentru că simt debusolarea din mine însă din acel moment. Îl percep pe Gigel ca dojenind-o pentru că este o parte din mine care mă judecă aspru pentru faptul că uneori pot fi căscată de-a dreptul, gură cască de-a dreptul, da? Exact cum a fost Maricica. Așa că tot ce am perceput la exterior este criticul meu interior, adică Gigelul meu interior, și Maricica mea interioară sau copilul meu interior, cel care este capabil să mai comită și greșeli în această lume duală, da? Așa că ceea ce am văzut la exterior nu reprezintă decât propria mea proiecție. După ce Gigel și Maricica trec de mine, ei se pot lua de mână, se pot pupa, pot să intre la o cofetărie și să se bucure de o prăjitură, dar aceste lucruri îmi vor fi complet ascunse. Nu voi percepe acest lucru pentru că nu mai sunt în fața ochilor mei. Prin urmare, singura secvență în care eu m-am întâlnit cu acei indivizi, eu nu i-am văzut pe ei în mod real, nu i-am văzut pe ei în deplinătatea ființei lor, ci am văzut doar ceea ce am vrut să văd la ei sau am văzut doar ceea ce eram eu în interior. Așa că omul care se află trezit pe nivelul 1 de percepție, când își va crea orice impresie de orice fel asupra lucrurilor pe care le vede la exterior, evenimente, situații, oameni, se va întreba cinstit: cine sunt eu în acest moment? Și atunci ți se relevă. Deci da, eu sunt un pic debusolată și am un critic interior care acționează și mi înfrânează această parte debusolată din mine însumi. Ce-mi doresc eu cu adevărat în acest moment? Sper că am fost destul de clară, sper că nu vi s-a părut foarte complicat. Cred eu că este o schemă care explică foarte bine tipurile de iubire de sine și cum poate fi percepută aceasta. Deci nivelurile 3 și 2, iubirea de sine este o iubire egoistă, este o iubire care neagă o parte din tine însuți și o iubește pe cealaltă. Este o iubire care neagă fie urâtul din tine care nu dorește să evolueze, fie iubește doar partea evoluată din interiorul tău și detestă partea care este mai puțin plăcută ochilor celor din jur. Așa că aici ne raportăm întotdeauna la ceilalți, iar iubirea de sine nu are absolut nicio legătură cu ceilalți. Iubirea de sine trebuie să fie de sine, adică privirea să se întoarcă către mine însumi. Aici privirea este către lume, către exterior. Dacă îi văd la exterior, îmi place de ăla, îmi displace de celălalt. Așa că în interiorul meu îmi place de o parte din mine, îmi displace de cealaltă. Iar la nivelul 3, care era nivelul de diviziune maximă, nici măcar nu știu că celălalt este o reflecție a mea, ci pur și simplu îl văd ca separat și eu am aici de muncici, de căznici, de asudat, da? Asta este explicația despre ce înseamnă iubirea de sine pe cele 3 niveluri de percepție, din perspectiva fiecărui om și fiecare trebuie să-și extragă ce înseamnă pentru el. Practic, în momentul în care ajungeți la nivelul 1 de percepție, la nivelul de om trezit, în care percepeți întreaga realitate și felul în care îi percepeți pe ceilalți și vedeți că ele reprezintă o pură reflectare în oglindă a ceea ce sunteți în aici și acum, veți înțelege ce înseamnă cu adevărat expresia iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Acesta, pentru că nu știe cine este el însuși, nu are iubire față de semenii săi. Acesta, pentru că iubește aproapele doar pe o parte, exact așa cum se iubește pe sine însuși, îi iubește ca pe sine însuși, adică parțial, iar pe nivelul 1, acesta iubește întreaga realitate ca pe sine însuși pentru că s-a cunoscut, pentru că are compasiune și blândețe pentru partea din interiorul lui care este în umbră și totodată are înțelegere și deschidere pentru partea care se află în lumină din el însuși. Da? Deci iubește-ți aproapele ca pe tine însuți este valabilă pe toate nivelurile de percepție. Și apoi
acesta normal că simte că nu este iubit, dacă el însuși nu știe să ofere iubire, atunci cel de pe nivelul 2 de percepție mereu va simți că este iubit parțial, pentru că el însuși se iubește parțial, iar cel care se află pe nivelul 1 de percepție va simți iubire totală pretutindeni, pentru că el se iubește pe deplin. Și asta mă duce ușor cu subiectul la cum îți dai seama dacă ai iubire de sine sau nu, da? Cred că putem să mai lăsăm schema asta laterală, dar vedem. Păi cum îmi dau seama dacă am eu iubire de sine sau nu? Haideți să vedem așa. Și nu cred că mai este nevoie să mai desenez ceva pe tablă, ci pur și simplu am să vă enunț așa. Ca să știi cum te iubești pe tine însuți în acest moment, folosiți ca exemplu materialul meu anterior despre ce este realitatea sau cum schimb realitatea, da? Intrați în materialul cum schimbi realitatea pentru mai multe detalii, dar o să vă spun și aici pe scurt. Cum vezi tu realitatea în acest moment? Asta este întrebarea pe care trebuie să ți-o pui. Cum văd eu realitatea? Cum percep eu realitatea în acest moment? Ce înseamnă realitate? Lucrurile cu care intru în contact, situațiile, evenimentele sau oamenii cu care intru în contact și care creează o anumită reacție în mine. Dar nu toate lucrurile, nu faptul că acum a zburat o pasăre și ce înseamnă asta pentru mine, ci ce stare mi-a creat mie că m-am întâlnit cu personajul X sau Y, da? Și atunci trebuie să pui atenție pe gânduri, cuvinte și acțiuni. Ce gândești în acel moment, ce spui în acel moment și ce faci în acel moment. Ieși din casă și interacționezi cu niște oameni care ți-au creat așa niște stări interioare, pentru că orice interacțiune umană își lasă amprenta în sufletul nostru într-un fel sau altul. Și acum, tu îi judeci pe cei cu care te-ai întâlnit? Deci ăsta este la nivel de gând, da? Gânduri, cuvinte și acțiuni. La nivel de gând, m-am întâlnit cu prietenul meu David, da? M-am întâlnit cu prietenul meu David și acesta mi-a relatat nu știu ce evenimente din viața lui. Și în mintea mea, probabil că mi-am săvârșit deja niște gânduri în privința lui. Dacă eu îl judec, înseamnă că asta este realitatea. Clarifică pentru tine ce simți în mintea ta, la nivel de gânduri. Îl judec. Dacă îl judec, cum se traduce asta despre mine? Ce înseamnă asta despre mine? Sau ce spune asta despre mine? Înseamnă că eu mă judec. Și te las pe tine, evident, să descoperi în ce aspect al vieții tale te judeci. Faptul că tu proiectezi asta în lume, că tu percepi asta asupra celuilalt, înseamnă că vocea ta interioară, intuiția ta, îți comunică prin imaginile pe care le vezi proiectate la exterior. Tu deții proiectorul, iar cei cu care te întâlnești reprezintă doar ecranul alb. La nivel de cuvinte, te întorci acasă și comunici apropiaților tăi, familiei tale, ce conversație ai avut tu cu prietenul David. Și începi să-l vorbești de rău. Ăsta e la nivel de cuvinte. Deja rostesc, vărs la exterior ectoplasma din mine. Dacă eu îl vorbesc de rău pe David, atunci înseamnă că mă vorbesc de rău pe mine. Ce parte din mine o dezic eu? Ce parte din mine o reprim eu? Reprimând asta la David, observând asta la el, scoțând asta în evidență la el ca fiind rău. Ce parte din mine nu reușesc eu să accept? Și asta te poate apropia mai mult de tine sau de sinele tău autentic. Iar la nivel de acțiune, îl abuzezi. Poate îi spui ceva, îl bărăcărești, îi dai o vorbă de-a îndoaselea sau probabil că nu-l ajuți, refuzi să îi faci un favor, etc. Da? Hai să spunem pe scurt, îl abuzezi. Este un cuvânt mai aspru, dar vreau să vă dau exemple atât pentru gânduri, cuvinte și acțiuni. Poate vei avea interacțiunea cu el doar la nivel de gând. Îi dai binețe cu dinții strânși, zâmbești amabil, dar când te duci acasă îți dai seama că l-ai judecat în mintea ta, da?
Dacă îl abuzezi în orice fel, atunci înseamnă că tu te abuzezi pe tine însuți. Și te las pe tine, bineînțeles, să descoperi în ce fel, cum mă abuzez. Dacă pe ăsta l-am refuzat, atunci înseamnă că refuz unei părți din mine ceva, da? Refuz să fac ceva pentru sufletul meu. Poate sufletul meu și-ar fi dorit ca eu să explorez natura, dar trebuia să mă duc la muncă. Și acum trebuie să-i fac celuilalt viața imposibilă ca să nu îl las să se bucure de ceva. Probabil că îl văd pe colegul meu că stă pe Facebook sau pe internet și mă duc la el și îi spun: auzi, dar raportul ăla despre care ți-am spus l-ai rezolvat? Pentru că am ciudă că eu însumi nu pot sta să mă delectez și îi fac celuilalt viața amară ca să trăiască și el amăreala pe care o trăiesc eu. Ei bine, în acest stadiu n-avem de-a face cu iubire de sine absolut deloc, da? Tot ceea ce fac asupra celuilalt este în formă negativă. Și acum, gânduri, cuvinte și acțiuni mai decurg și într-o formă pozitivă în ființa noastră, da? Și să spunem că te întâlnești cu altcineva, cu un coleg de muncă, cu un șef, cu un personaj care este rău, afli o știre de la televizor și de obicei aveai gânduri negative. Să spunem că de data aceasta, la nivel de gând, înțelegi. Îl înțelegi mai bine pe celălalt, hai să spunem, îl înțelegi. Ai mai multă empatie, chiar dacă tu nu ai trăit viața celuilalt. Și aici vă dau un exemplu concret pe care l-am discutat cu cineva. De multe ori ne uităm la celebrități la televizor și spunem: domnule, dă-l încolo, a făcut o grămadă de bani și a devenit dependent de droguri și de cocaină. N-aș fi dat exemplul ăsta pentru că o să-mi iau o grămadă de timp, dar mă rog. Și judecăm aspru pe cineva și spunem: ia uite-l, domnule, toți ăștia după ce se îmbogățesc devin niște drogați. Ia acel element care pe tine te afectează într-un fel sau altul, de te face să vorbești despre acel eveniment și aplică-l pe tine. Ai capacitatea, când te duci la un hotel all-inclusive și ți se întinde în față caviar și prosciutto și nu știu, parmezan și nu știu ce lucruri rafinate pe masă, deși tu acasă ai fi spus: eu la micul dejun mănânc strict o felie de pâine cu unt și cu gem și o cafeluță, sau am nevoie doar de un croissant și o cafeluță sau un ceai, da? Tu acasă știi foarte bine ce vrei, dar te duci acum la acel bufet all-inclusiv în care ți se întind tot felul de delicatesuri. Și bineînțeles că ai vrea să guști dintre aia și dintre aia și dintre aia și ți umpli platoul. Ei, la fel este și pentru această celebritate care vine și ea dintr-un mediu la fel ca al tău, probabil, poate chiar mai jos, alții poate mai sus, nu contează. Și astăzi se duc și susțin un turneu, în culise mănâncă o pizza și beau un pahar de whisky sau un pahar de cola. Devin din ce în ce mai celebri și acum unde sunt duși sunt cazați la hoteluri exclusiviste de lux, care sunt amenajate special pentru ei și li se oferă, în afară de pizza pe care o aveau ei, li se oferă, spre exemplu, caviar și câteva dame de companie să-i distreze și un alcool destul de tare. Celebritatea crește și de acum pe această masă sunt întinse tot felul de prafuri, da? Tot felul de droguri. La un telefon distanță le pot fi livrate tot felul de personaje feminine cu care să se distreze pe parcursul nopții. Și este fix același lucru care se produce și în viața ta. Dacă tu nu reușești să te abții și să rămâi în control și să fii conștient asupra minții tale, care are tendința să se ducă și să consume în exces din orice, fără să fie capabilă de moderație, la fel se produce această transformare și în viața celuilalt. Este un exemplu pe care l-am dat cuiva într-o discuție și care ne face să înțelegem și să avem empatie și față de oameni al căror stil de viață este foarte, foarte diferit de al nostru. Dacă eu nu pot să mă controlez pe mine însumi la un hotel all-inclusiv în care mă buib până îmi plesnește mațul, la fel trebuie să am aceeași empatie față de cel care a ajuns să consume cocaină și droguri, pentru că celebru devenind sau celebritate devenind, a primit tot felul de astfel de tentații în jurul său și n-a putut nici el să se abțină. Deci este la fel de uman ca și tine. Ei bine, acest lucru te face practic să înțelegi și să ai o empatie chiar și asupra oamenilor care se află în medii diferite. Ei, dacă te afli în acest sentiment pozitiv
că ai observat o celebritate la televizor care a murit de supradoză de nu știu ce droguri și în loc să-l condamni, tu spui, băi, îl înțeleg. A dus o viață grea, a venit celebritatea peste el buluc, n-a știut cum să gestioneze aceste emoții, a înlocuit afecțiunea persoanelor dragi care se aflau la kilometri distanță de el pentru că era mai tot timpul în turnee, devenind dependent de astfel de substanțe. Și capeți înțelegere și este empatie și nu-l mai judeci pentru viața degradantă pe care a dus-o și pe care o desconsiderai altădată. Căpătând această înțelegere și spui că îl înțelegi și pe acela care are viața diferită de a ta, atunci înseamnă că te înțelegi pe tine însuți. Da? Și asta este la nivel de gânduri. Dacă la nivel de cuvinte începi să îi încurajezi pe alții, oferi cuvinte de încurajare. Cuvintele de încurajare, atenție, sunt diferite de omul care are tendințe de salvator. Omul care are tendințe de salvator consideră că tu te prăpădești de trebuie să intervină. Cuvântul de încurajare este: eu știu că la fel cum am fost eu capabil sau la fel cum oricine altcineva mai sus decât tine este capabil, la fel poți și tu. Adică te ia de unde ești și te ridică. Nu te ia de unde ești și te coboară și el se înalță ca să te poată salva pe tine din hazna. Da? Așa că, la nivel de cuvinte, oferim încurajare. Dacă încurajezi pe cineva, atunci te încurajezi pe tine. Asta e la nivel de cuvinte. La nivel de acțiuni, dacă iubești pe cineva, te iubești pe tine. Iată ce înseamnă iubirea de sine pentru omul care a perceput această realitate ca fiind o oglindă a sinelui său. El face bine simultan pentru el însuși, dar și pentru ceilalți. Și de aceea foarte mulți oameni spirituali condamnă iubirea de sine și spun că este egoism, pentru că ei au înțeles de fapt că 80% din oamenii care vorbesc despre iubire de sine nu o folosesc decât ca o scuză de a își satisface propriile lor nevoi și de a-i pune pe ceilalți pe hold. Ei, lasă să plece ăia din viața mea pentru că eu n-am nevoie de ei, n-am trebuințe de ei, da? Adevăratul om care se iubește pe sine însuși, iubindu-se pe sine, face bine și asupra altora. Învățând pentru el, îi învață și pe ceilalți. Perfecționându-se pe el însuși, îi perfecționează și pe ceilalți. Tot ceea ce face el are o reflectare egală în lume. Acesta, când se va întâlni pe stradă cu Maricica și Gigel, acesta nu-i va mai vedea împiedicându-se. Dacă el se iubește pe el însuși, atunci el îi va vedea pe cei doi într-o armonie perfectă, la fel cum este starea lui interioară. Cu cât lucrează la cunoașterea de sine, cu cât lucrează la iubirea lui de sine, cu atât va proiecta această iubire de sine la exterior. Le va vedea părțile pozitive. Poate Gigel și Maricica, după ce trec de el, încep scandalul și rup înjurăturile la gură. Dar în acel moment în care ei se intersectează, latura lor frumoasă va fi scoasă la lumină. Ei se vor simți încurajați, se vor simți potențați și de aceea se spune că atunci când intri în contact cu un om care este evoluat sau trezit spiritual, vibrația în sală, în încăpere, în acea împrejurare în care aceștia se află, crește. Pentru că acela te face să te simți special, te rupe din contextul tău mizer și te ridică la nivelul său. Dacă el este frumos pe interior, va vedea frumusețea din tine și o va lăuda, o va manifesta prin gânduri, cuvinte și acțiuni asupra ta. Dacă acel om se vede pe el însuși creativ, ingenuos, mă rog, îmi scapă cuvântul acum. Dacă se va vedea creativ, dacă se va vedea deștept, dacă se va vedea inteligent, atunci va proiecta toate aceste lucruri și în tine și te va face și pe tine să te simți deopotrivă. Nu te va coborî sub absolut nicio formă, da? Și iată cum lucrează această iubire de sine pentru omul care se află pe ultimul nivel de percepție, pe cel mai înalt nivel de percepție, acolo unde este perspectiva unitară, acolo unde nu se mai divizează el pe el însuși în interiorul ființei sale. Acum, pentru că el este integru, vă va vedea și pe voi integri. Acest om s-a sfințit pe sine însuși și îl sfințește și pe cel din afara sa. El va vedea în jurul său numai sfinți, va vedea numai îngeri, va vedea oameni buni.
va accepta și că cel rău își are rolul său propriu în această lume a contrastelor, pentru că va scoate în evidență lucrurile bune din altcineva. Așa că pentru acest individ toată lumea este o perfecțiune și o manifestare a lui Dumnezeu. Așa că iată cum lucrează de fapt iubirea de sine pentru un om care a perceput lumea ca fiind o oglindă a propriei sale stări. Și acum, dacă v-am spus cum poate fi percepută iubirea de sine, v-am arătat cum stabilești dacă te iubești sau nu pe sine, deci vezi cum te iubești pe tine. Dacă ai aceste gânduri, trebuie să le folosești ca să înțelegi ce reflectă ele despre tine. Dacă le ai negative, înseamnă că acest negativism este o proiecție a interacțiunilor părților tale divizate, da? Vei vedea că tu singur te judeci, vei vedea că tu singur te vorbești de rău pe o parte din tine însuți, vei vedea că o parte din tine abuzează o altă parte din tine. Da? Iar dacă vei avea înțelegere, dacă vei oferi încurajare, dacă vei iubi la exterior, atunci vei ști că și tu te iubești pe tine însuți, da? Pentru că acestea reprezintă proiecții ale tale la exterior. Felul în care percepi realitatea este o reflectare a stadiului în care tu ai iubire față de tine însuți. Și la punctul 3 spuneam eu că vă voi spune cum să te iubești pe tine însuți. De aici se divulgă o grămadă de secrete, dar mi-a plăcut foarte mult acest citat, care face parte din rugăciunea serenității a lui Reinhold Niebuhr, cred că se pronunță Niebuhr, care spune așa: Doamne, dă-mi seninătatea să accept ce nu pot schimba, curajul să schimb ceea ce pot schimba și înțelepciunea de a face diferență între cele două. Dacă aș fi păstrat figura de mai devreme, în care v-am arătat că există cele 3 categorii de oameni, cei care trăiesc în inconștiență, cei care trăiesc în conștiință parțială și cei care trăiesc în stadiul de trezire. Ei bine, luând parte din această figură a divizării sinelui nostru, sinele este totul, da? Și aici avem persoana și aici avem umbra. Rugăciunea aceasta vă dezvăluie și felul în care trebuie să te iubești pe tine. În primul rând, trebuie să te cunoști pe tine însuți. Trebuie să observi realitatea din jurul tău și să vezi ce senzații îți creează în interiorul tău și cum se traduc astea în interiorul tău, dacă ele ar fi doar niște portretizări sau doar niște proiecții a părților tale dezintegrate, dezbinate. Observând această realitate și conștientizând care sunt raporturile dintre părțile tale divizate, vei conștientiza ce se întâmplă în interiorul tău și cu ce poți lucra și cu ce nu. Și această rugăciune ne oferă clarificarea și spune: dă-mi seninătatea să accept ce nu pot schimba, da? Ce nu pot schimba? Nu pot schimba lucrurile pe care le percepe omul de pe al doilea nivel de percepție. Nu pot schimba faptul că sunt scund, spre exemplu. Nu pot schimba faptul că provin din România. Lucrurile acestea sunt niște date, niște fapte concrete. Totodată dăm curajul să schimb ceea ce pot schimba. Dacă sunt mai mult în latura asta de umbră și spun: eu sunt gras, lasă că ăla a slăbit, dar eu nu o să pot slăbi niciodată. Și scuzați-mă că vă dau mereu exemplu cu acest gras, dar ăsta îmi vine în moment. Sau spun: las-o pe Lamia să fie creativă și să vorbească, eu nu am darul ăsta al vorbirii. Și mă las așa pe tânjală. Dar dacă am curajul să schimb ceea ce pot schimba, voi ieși din această latură de umbră în care consider că am iubire de sine, dar este una parțială, și voi încerca să mă perfecționez, voi ieși din această zonă de confort, în această bulă în care mi-a plăcut să mă complac și să mă afund, da? Și astfel voi trage puțin mai mult de mine și voi vedea, ia să vedem, acest har de a vorbi rapid în fața camerei se poate dobândi, da sau nu? Poate eu îl pot dobândi prin educație, prin training, poate îl pot dobândi făcând ceea ce face ea. Poate pot face, performanță din punct de vedere sportiv, chiar dacă am kilogramele pe care le am. Și depășind pragul acestei limitări proprii pe care tu ți-ai impus-o,
vei reuși să ajungi practic din jumătatea de umbră în jumătatea de lumină și să țeși această despărțitură cu fire de aur, completând și întregind imaginea sinelui tău, da? Pentru că spuneam eu că iubirea de sine din latura de umbră arată foarte, foarte nasol pentru tine. Iubirea de sine din perspectivă de persoană arată foarte nasol pentru cei din jur, da? Tu te iubești pe tine însuți, declari acest lucru de față cu toată lumea, dar în realitate lucrurile stau cu totul altfel. Acel om te vede pe tine strălucind cu zâmbete false la exterior, acel om care ți este alături, și acasă îți vede adevărata față de balaur de reptilă, da? Așa că ești un om fals, nu ești autentic 100%, nu te porți în lume așa cum ești acasă, nu te porți pretutindeni exact așa cum ești. Iar cel care trăiește în umbră își face sine însuși rău, în sensul că își acceptă anumite defecte și nu vrea să evolueze din ele, chiar dacă acestea îl surghiunesc sau îi aduc boala, suferința și moartea. De ce nu? Pentru că dacă te delași de la o zi la alta și spui eu mă iubesc pe mine, așa că mănânc astăzi cremvuș, torni niște bere, mă umflu la vene, că da, de ce să nu mă iubesc pe mine atât de dezorganizat și de lipsit de orice formă de discernământ sau de orice formă de moderație, da? Mă iubesc pe mine că sunt, nu știu, consumator de droguri, mă iubesc pe mine însumi că sunt consumator de alcool. Cum ar fi să facem toți acest lucru? Este un lucru autodistructiv. Și totodată înțelepciunea de a face diferența între cele două. Dacă noi nu știm să facem diferența între modul în care trăim în această lume, de inconștiență sau de conștiență parțială, atunci nu vom putea să accedem la nivelul de iubire totală. Trebuie în permanență să știm în ce stadiu ne aflăm în aici și acum. Și este un exercițiu foarte interesant și foarte frumos pe care eu l-am practicat și îl practic, este ca din când în când să-mi iau propriul puls, să mă întreb ce înseamnă pentru mine iubirea în acest moment și ce înseamnă pentru mine în acest moment, nu știu, evoluția mea personală. Ce contează pentru mine în aici și acum. Și să vedeți că aceste stări se modifică de la un moment la altul în viața voastră și dacă s-au modificat, vedeți care este marja sau ponderea sau punctajul pe care îl dați tuturor celorlalte aspecte din viața voastră. Dacă pentru mine în acest moment contează pacea, nu mai intru în orice conflict cu oricine. Dacă pentru mine în acest moment contează libertatea, nu mai stau să fiu tras de mânecă în stânga și în dreapta pentru tot felul de conferințe sau podcasturi sau alte cuvântări la care ești invitat. Pentru mine contează pacea în acest moment. Acest lucru poate fi riscant. Poate că această nevoie de pace a mea să fie o formă de a evita discursurile publice, discursurile cu public larg, discursurile la evenimente. Dar trebuie să-ți clarifici și să-ți cântărești acest lucru cu celelalte componente ale vieții tale, cu ce înseamnă pentru tine abundența, ce înseamnă pentru tine o viață tihnită, ce înseamnă pentru tine o viață fericită, o viață împlinită și așa mai departe. Acestea fiind spuse, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. La revedere, pe data viitoare!